Bună dimineața, dragi profesori, elevi, părinți, onorați oaspeți! Două buciumi în iubire, sună, Doamne, revenire. Cu noroc și voie bună, școala iarăși ne adună. În această zi de sărbătoare a luminii, gimnaziul nostru își deschide larg ușile pentru a-i primi pe micuți în marea noastră familie. Dragi elevi, părinți, colegi, onorați invitați, sunt nespus de bucuros că dăm start unui nou an de studiu, anul de studiu 2022-2023. Să știți că ne-a fost dor de voi, ne-a fost dor de gălăgia voastră. Bine ați venit, clasa 1 pe băncile școlii, bine ați revenit ceilalți în școala natală. Dragi elevi ai clasei 1, veți primi cheia cunoștințelor. Este o cheie imaginară, dar foarte necesară. Cu ea veți deschide poarta de la toate cărțile lumii, cărți pline de comori minunate, de sute și mii de ani adunate. Bine ați venit, voi școlerei, în sunet plin de clopoței, iar noi, elevii absolvenți, v-am așteptat nerăbdători. Pe poarta școlii să intrați, pe față zâmbet să purtați, succese mari voi să aveți și vă aducem azi în dar un minunat abecedar. Toamna vă sărută pe obraj, soarele în brațe vă cuprinde. Umpleți-vă pieptul de curaj, să vă faceți visele împlinite. Faceți din muniția ce aveți, izbudită din înțelepciune, cartea care este mai de preț decât toate armele din lume. Când se întâmplă toamnă, an de an, păsările pleacă grăbit. Cartea sus, urmașa lui Ștefan, oastea țării, mie să fie. Acum, pentru toți elevii, dar în special pentru elevii clasei 1, va resuna primul sunet, care anunță startul unui nou început de an școlar. Scumpă școală, suntem bine, ne vedem mâine sau poi mâine. Știm că ne-ai așteptat cu minte o vară întreagă, să revenim în sânul tău, școala noastră dragă. Mă așez în prima bancă și în caiete găsesc țipule cu formule și secrete. Azi amintirile mă poartă prin lumi senine. Bună școală, mi-e dor de tine. Alerg cu brațele deschise, pline de vise, zbor spre ea, ca într-un cuib de vin cu dor în școala mea. Alerg cu inima aprinsă, îmi duce ani de școală trecători, alături de colegii dragi, scumpii profesori, învăț secretele vieții. Bună școală, nu ne-am văzut de o vară în care ne-am jucat destul cu amici pe afară. Și acum în dimineți fugim cu visele de gene, ca să ajungem sigur la lecții mai devreme. De dragii mei învățători cu dor mi-ador